Salut prieteni, bine ați venit la episodul 6, la partea a doua din Mai bine îi dădeam o roșie. Am decis să-l filmez în parc azi, am scos un microfon. Acum să vedem ce iese. Nu știu, am avut niște zile bune, am împlinit o lună, am sărbătorit puțin ieri, că da, am împlinit o lună, n-aveam ce să fac, nu mi s-a mai întâmplat asta niciodată. Și vreau să continui povestea cu Olanda, o să încep acum că asta e cam lungă, s-au întâmplat multe în cariera mea de manager de depozit. Păi rămăsesem, parcă luasem jobul de coordonator, a trebuit să mă mut din Haga, să mă mut într-un oraș, Lelystad se numea, și da, m-am dus acolo ca și coordonator. Când am ajuns acolo, mi se părea totul ciudat, adică erau oameni care lucrau de 2-3 ani și eu m-am dus și eram șeful lor, trebuia să le spun ce să facă. Dar m-am descurcat super bine, mi-am făcut prieteni, chestia a fost că după prima lună de muncă, ce să vezi, terminasem o tură de noapte, eram cu bicicleta, mergeam pe linia de bicicliști acolo și dintr-o dată mi se oprește drumul, intră o tanti cu mașina în mine, zob, bicicleta mea, mașina, zob, eu plin de sânge pe stradă acolo. Sincer nu mi-aduc aminte prea multe chestii, mi-aduc aminte niște lumini de poliție și astea. Chestia e că totuși mi-a revenit puțin conștiința în timp ce eram în salvare, în ambulanță. Eram în ambulanță și eu n-aveam asigurare medicală, frate. Mă gândeam, hai de capul meu, să vezi ce mă rup ăștia acum că mă duc la spital. Și ce era să fac? În salvare, în ambulanță, îmi făceam asigurare medicală. Că înainte lucram pentru agenții și de obicei agențiile astea îmi plăteau asigurarea medicală. Nu știu, opreau ceva de genul 25 de euro pe săptămână sau mai știu. În fine, mi-am făcut asigurarea medicală și după mi-am luat somn, m-am trezit la ora 10 în spital. Mă trezesc în spital, eu nu mai fusesem niciodată în spital, nu știam ce e, m-am trezit panicat acolo, le spun, eu vreau să plec acasă, nu, că trebuie să te mai ținem o zi aici, nu, doamnă, uitați că pot să merg, eu vreau să mă duc acasă. Arătam ca o mumie, așa, eram bandajat peste tot, nu puteam să, dacă mă uitam în stânga, mă uitam așa. În fine, m-am dus acasă, am stat vreo 2 săptămâni, cred că am stat acasă, după ce a dat mașina peste mine, după înapoi la muncă. Munca asta ca și coordonator era ok, adică, nu știu, era în sfârșit ceva ce îmi plăcea să fac și am fost foarte dedicat muncii, așa că după vreo 7 luni s-au hotărât să mă promoveze, să mă fac manager. Nu mă gândeam eu la asta, nu aveam calificări, nu aveam nimic, dar vezi și calificările astea, devii calificat în timp ce practici o muncă. Și eu nu știu, aveam în departamentul al meu, depozitul ăsta era un depozit de haine Zara. Și primeam tiruri cu haine în departamentul meu. Aveam, nu știu, să zic așa, undeva la 20 de angajați pe fiecare zi acolo. Angajați, vă dați seama, prin toate colțurile lumii, vorbeam numai engleză acolo, nu trebuia să știu olandeză. Și da, m-am descurcat și ca manager în câteva luni. Bine, chestia a fost când am avut accidentul ăla și am stat alea 2 săptămâni acasă. Frate, parcă mi-a revenit pofta de joacă, așa, nu știu, am luat și un salariu în timpul ăla și m-am apucat iar în forță. M-am apucat să, vai de mine ce mă jucam. Chirie aveam cumva de la un botswanez. După vreo 3-4 luni așa de muncă, ce mă gândesc eu? Frate, hai să încerc să-mi fac un contabil. Auzisem că ăsta, proprietarul de la casa mea, are firmă de contabilitate. Am zis, hai să-mi fac un contabil să scap de chestia asta. Mă duc la om, îi spun, uite, eu am problemele astea, orice ar fi, nu trebuie să-mi dai bani să mă joc. Chestia e că aia a fost cea mai proastă decizie din viața mea. Adică dacă ai un contabil, trebuie să ai pe cineva care ține la tine, nu trebuie să ai necunoscuți. Pentru că asta cum s-a întors împotriva mea, omul începuse să-mi dea bani cu dobândă, frate. La început îi ceream 800, îi dădeam 1000 înapoi, dar ajunsesem după vreo 2 ani la modul că
luam azi 800 de euro de la el, mâine îi dădeam 1600 înapoi. A făcut ăla la bani pe boala mea de vai de capul meu. Că, băi, nu știu când ești jucător, bă, vrei bani acu, frate, nu ai timp să aștepți, vrei bani acu îți trebuie ție bani, nu trebuie, adică eu genul am salariu mâine și eu nu puteam să mă abțin până mâine să mă joc, eu ceream 800 de euro lui ăsta, să-i dau mâine 1600 înapoi. Eu mă gândeam, nene, 800 fac mult mai mult de 1600, aveam eu poftă de joacă, mi se aliniaseră stelele acolo. Și da, m-a jegmănit ăsta de m-a rupt. Până la urmă și chiria eu crescuse. Îi spuneam, bă, îmi dai atâția împrumut, îți dau dublu și îți mai pun și 50 de euro la chirie pe lună. Eram disperat. Adică eu când voiam să mă joc, da, îmi cer scuze, am crezut că am oprit filmarea. Eu când voiam să mă joc, băi frate, da, îmi trebuiau banii acum să mă joc. Nu-mi trebuiau mâine, nu-mi trebuiau. Asta nu puteam să rezist o zi, frate, asta. Și aveam contul, vă dați seama, contul aveam la contabil, cu tot ce putea să se logheze el acolo, să astea. În fine, să revenim la job. Da, și m-au făcut manager, după m-au mutat manager singur pe un departament, aveam eu tot departamentul al meu. Eu nu știu, eu angajam, eu dădeam măriri de salariu, eu aprobam concedii, dar mă descurcam foarte bine la jobul ăsta. Dar vezi tu, când îți bagi toți banii așa în continuu, nu-ți mai vine, frate, nu-ți mai vine să te duci la muncă. Eu mă duceam, dita mai managerul, mă duceam, vorbeam cu muncitorii acolo, ăia își cumpărau case, își cumpărau mașini și mă gândeam, bă, dă-mă naibii, eu n-am bani să trec strada. Și vă dați seama, câștigam mult mai bine ca un muncitor acolo. Și bă, după 2 ani la jobul ăsta, ce am auzit eu că, bă, dacă te dă afară îți dă șomaj, știi? Și m-am gândit, băi frate, aia e, mă duc înapoi în România, decât sărac în Olanda, mai bine sărac în România, știi? Și da, mă duc la șeful meu, un șef super șef. Niciodată nu am avut șef cum aveam, era un olandez. Băi frate, înțelegea tot omul ăla, mă înțelegeam perfect cu el bine și eu făceam o treabă bună acolo. Păi de asta acolo și ajung. Și mă duc la șeful meu, băi șefule, uite care e treaba, mi se termină anul, aveam contract numai pe un an, așa am prelungea. Pe un an, după 3 ani putea să-mi dea, era obligația, adică să-mi dea contract permanent. Și ce m-am gândit eu? Băi frate, hai că îi spun șefului meu să mă concedieze și aia e, mă duc înapoi în România. Mă duc la șeful, îi spun, băi șefule, uite, nu mai îmi vine să stau, nu. Vreau să plec înapoi acasă, cum facem? Păi băi, dacă vrei să pleci acasă, trebuie să-ți dai demisia. Păi asta e problema, nu vreau să-mi dau demisia, să rămân așa în pom, că nu am bani strânși, nu am astea. Te-aș ruga să mă dați voi afară. Și mă duc, îi spun, se duce, vorbește cu directorul, se întoarce la mine cu un răspuns, îmi spune, bă, ești muncitor prea bun, nu avem niciun motiv să te dăm afară, trebuie să continui cu noi. M-am gândit eu, aia e, continui. Și cum eram eu disperat așa să fac rost de bani, să astea, că jucam tot salariul, aia e nașpa, acum nu mai luam salariul la săptămână, luam salariul la lună, îl jucam o dată pe tot, dă-i, fă rost de chirie, fă rost să mănânci, fă rost. Mamă, deci vă spun, dacă era campionat mondial de făcut datorii, aveam medalia de aur, eram campion mondial. Nu știu, frate, am luat bani împrumut de oriunde s-a putut. Și, băi, da, pana mea îmi spune că nu mă dă afară, încep eu și mă duc la muncă. Sincer, eu fiind manager acolo, știam cum merg toate treburile, cum e să fii bolnav, cum e să lipsești de la muncă, cu toate astea, dar cumva mi-era rușine de șeful meu. Băi, și într-o zi, nu știu ce, s-au pus alți colegi pe mine acolo, m-am certat cu ei și decid oamenii să mă mute pe alt departament. M-am mutat pe cel mai mare departament de acolo, aveam și 100 de oameni, aveam subordine într-o zi acolo. Dar nu era un job greu, îmi făceam treaba, nu știu, au fost și între cei mai buni ani ai mei acolo, că, băi, să nu-mi spuneți că femeilor nu le place puterea, că le place puterea la femei, le place și da, succes la femei cum aveam acolo era ceva, doamne. Doar că, bă, nu mai căutam să-mi fac o relație, că știam că nu sunt în stare să o țin. Și dacă o țin, nu știu, nu pot să-i ascund eu unei femei atâta timp că mă joc toți banii, că ce fac eu acolo. Și
Da, nu, doar aveam relații așa superficiale, dar da, era super ușor să-ți faci o relație acolo, nu știu. Femeile iubesc să te vadă în putere sau să, nu știu, să fii tu acolo. Cum eram eu îmbrăcat în cămașă, în alea ce îmi dădeau ăștia ca manager, da, aveam lipici, ce să zic. Dar, da, am avut vreo 2 relații așa mai serioase pe acolo, dar nu s-au materializat pentru viitor, să zic așa. În fine, băi, și după ce nu m-au dat afară, am fost supărat, m-am mutat pe alt departament și pe altă tură. Gen, șeful ăla al meu nu mai era șeful meu, era un turc șeful meu. Și am zis, bă, turcul ăsta, nu țin la el, nu, ăsta era și un pic cam jegos. Și m-am certat cu el într-o zi și pur și simplu nu m-am mai dus la muncă. În Olanda cum te mai duci la muncă? Suni, alo, sunt bolnav. Și aia e, am fost bolnav 11 luni de zile în ultimul meu an. Am zis, bă, n-aveți motiv să mă dați afară, vă dau eu motiv să mă dați afară. Acolo te plăteau salariul complet în full când erai bolnav și m-am angajat ca mecanic. M-am angajat, chestia e că ai voie să fii bolnav la un job, dar să lucrezi la altul acolo. M-am angajat ca mecanic, cumva și angajații mei veneau să le repar mașina. Dar eu ca mecanic, ce știu eu, n-am nici permis, ce știu eu ca mecanic. M-am dus, era șefa mea acolo, băi, asta chiar cred că avea nevoie de un om așa, fără capabilități, fără astea. Mă întreabă, hai, ce știi să faci? Și am spus, băi, ce știu să schimb roata de rezervă, știi? Face, e bine, gata, te angajez. Ca să descoper că nici roata de rezervă nu știam să o schimb. Că erau gen, să schimbi roata de rezervă, întâi trebuie să desfaci șurubul, după aia să ridici mașina și să dai roata jos. Eu ridicam mașina și după desfăceam șurubul. Bine, mergea și așa, dar nu e așa procedura. În fine, și vreo 8 luni din astea 11 am lucrat ca mecanic și luam salariu și de manager. Adică făceam undeva la, nu știu, 5500 de euro pe lună, ceva de genul. Da, eu făcând așa, aveam noroc că aveam înțelegere cu asta, unde eram mecanic îmi dădea cam bani și azi, dacă aveam nevoie azi de 50 de euro mi-i dădea, știi? Așa am supraviețuit eu astea 8 luni. Dar da, am schimbat și dis de ambreiaj la mașină singur. Eu cum era, veneau câte unul cu mașina, îi spunea las-o aici și o întrebam, bă, cum repar și mașina asta? Uite-te și tu pe YouTube, făcea. Bă, și după YouTube eu reparam mașini, frate. Bine, ce eram eu la ce mă pricepeam cel mai bine, să schimb cauciucuri, să fac schimbul de ulei, schimbul de filtre, chestii de-astea mai minore, mai mărunte, așa să zic. Și da, am lucrat așa în Olanda în luna mai primeai și niște bani de vacanță, adică 8% din tot ce câștigi tu ți dau în luna mai. Ți dau așa ca o mărire de salariu, nu știu, ca niște bani să ai să te duci în vacanță, de-aia ales și zice bani de vacanță. Și bă, ții minte, am luat într-o lună, frate, nu știu, am luat însumat tot ce luasem eu de peste tot, 15.000 de euro. Aveam 15.000 de euro intrați în cont, banii aia. Cât a durat? A durat 2 zile, cred că a durat să-i pierd pe toți. Atunci mi-am pierdut părul din cap. Deci pur și simplu mi-a căzut părul din cap. Am o poză să vă arăt, nu mai aveam păr în cap, frate. Nu mai aveam, dai seama durerea bani munciți. Tot ce, chestia e când am fost plecat în afară, tot ce jucam erau bani munciți, numai bani munciți. Aia era faza nașpa. Că, băi, când îi faci banii ușor și ușor se duc, aia e, nu prea-ți pare rău de ei, dar când știi că muncești în continuu pentru banii ăia, băi, frate, e dureros. Așa, și o să mă întorc puțin înapoi să vă spun ce s-a întâmplat cu accidentul. Cu accidentul ăla, băi, o tantă îi dăduse peste mine și a doua zi, dă-i să cauți avocații ălea, că nu era vina mea, era vina ei. Și îi scriu prima oară, că bă, mă gândeam și eu, bă, frate, e o femeie bătrână, nu o să stau să o jegmănesc acum. Îi spun și eu, bă, plătește-mi aia, salvarea și alea, că nu am asigurare medicală, ce să fac? Fața o aveam distrusă, am făcut chirurgie plastică pe partea asta. Și da, să-mi plătească costurile de ce era. Și femeia îmi dă mesaj,
băi, să nu mai înscrii mie, uite, îți dau numărul la asigurarea mea, avea o asigurare care cumva acoperea tot și îți dau numărul la asigurarea mea și te descurci cu ei. Și fac bine, mă, hai că mă descurc. În timpul ăsta eu îmi caut un avocat. Greșeala mea ce? Puteam să mă îmbogățesc după faza asta, dar am luat primul avocat care mi-a apărut pe Google, ăla avea 100 și ceva de cazuri, nu le interesa pe el cazul meu. M-a ținut bine, am luat, să zic așa, undeva la 12-13.000 de euro pe faza asta. Chestia era că eu am primit facturi de la spital și alea 3-4.000 de euro pentru salvare, pentru toate astea. Dar dacă țineți minte, eu îmi făcusem asigurare medicală în timp ce eram în salvare, știi? Și bă, trec vreo 2-3 luni, după 3 luni primesc un mesaj de la asigurarea medicală că bă, trebuie să ne plătești 3 luni de asigurare medicală. Îi sun eu, bă, stați așa, de ce trebuie să vă plătesc 3 luni? De ce nu vă plătesc de acum? Păi face că asigurarea medicală se consideră din ziua în care ai făcut-o. Și eu, cum am făcut asigurarea medicală în salvare, factura a fost pe ziua aia de la spital. Și le spun eu, așa merge bine. Le-am plătit 3 luni de asigurare medicală, cât era, nu știu, vreo 450 de euro. Și după le-am trimis toate facturile mele de la spital, vreo 4.000 și ceva de euro, în 3 zile aveam bani în cont. Bine, i-am jucat și pe ăia. Chestia era, băi, aveam acolo, în fine, i-am jucat pe ăia, după mai primeam așa, la lună câte 1.000 de euro, plus aveam fel și fel de beneficii. Timp de 3 luni de zile îmi plăteau micul dejun, prânz și cină. Aveam 25 de euro pentru fiecare. Și bine, îmi comandam mâncare chiar și dacă nu-mi venea să mănânc. La ce? Aveam beneficiul ăsta, am zis, îi cinsteam pe colegii mei de cameră, de acolo, de cameră, de casă. Stăteam la o casă, 4 camere, 4 oameni în casa aia. Era o lesbiancă din Ecuador, un spaniol și un olandez. Cu spaniolul și olandez m-am înțeles bine, dar aia dispera mereu, că încă mai era COVID cu astea și dispera, mai venea câte o fată pe la mine, mamă ce nebunea. M-am certat și a trebuit să m-am mutat proprietarul în altă casă. Proprietarul ăla care începusem, îmi dădea 800 de euro fără nicio jenă, să-i dau 1000 înapoi. Dar după, negocia cu mine, adică ceream azi 800 și mâine nu, vrea 1600 înapoi, dacă nu, nu mă mai joc. Dar vă dați seama cum era boala aia, de eu acceptam, frate, acceptam să iau 800 de euro azi de la el, să-i dau 1600 mâine și pierdeam pe ea 800 de euro, adică nu te fac să nu mai gândești, nu. Crezi atât de mult că o să te îmbogățești și o să câștigi din astea, dar nu ai ce să faci. Plus că, nu mai spun acolo, nu știu, eu consider că am fost un șef bun acolo, adică majoritatea oamenilor veneau la mine că vor să lucreze cu mine, dar vezi tu, aveam și locuri limitate în echipă. Aveam și români, am avut un prieten român, cred că l-am făcut cel mai tânăr team leader de acolo, avea 19 ani pe timpul ăla. Bine, încă mai ține legătura, dar nu cred că am luat o decizie proastă, chiar se pricepea omul la job. Nu știu, era un serviciu ușor și departamentul ăsta pe care m-am băgat eu bolnav, pe care ajunsesem ultimul, jobul meu era să beau cafea toată ziua și să mă uit într-un calculator să completez niște numere pe tablă, adică nu era. Chestia era că eu și dădeam toată munca, o cam dădeam la team leaderii mei, aveam vreo 5 team leaderi și eu le spuneam, dacă vrei să fii manager, să crești și tu în funcție, păi fă treabă de manager, știi? Mai erau treburi care puteam să le fac doar eu, dar eu nu știu, îmi împărțisem așa munca de era toată lumea fericită. Și eu căutam să iau oameni în echipă de aia care tac și nu scot niciun sunet. Țin minte, eu lasem pe poloneză odată, mama, am trimis-o dimineața într-un loc să mute vreo 2 cutii. Și ea a crezut că trebuie să stea acolo toată ziua. Și mă trezesc la 1 ziua, a început shift-ul la 7. Și întreb, fata asta unde e? Întreb unul din team leaderii mei. Face, păi habar n-avem, i-a dat cineva pauză, întreb eu. Și după îmi pică fisa că eu am trimis-o dimineața. Și ea era săraca, stătea lângă o bandă acolo de vreo 6 ore, știi? Dar n-a scos un sunet, n-a scos nimic, am lăsat-o mai mult în pauză. Nu știu ce să zic, ca și carieră era o carieră bună. Încă mai primesc oferte să fiu manager prin Olanda. Nu știu, frate, și cu joburile astea, dacă minți în CV și te cheamă la un interviu și tu o dai bine cu ei la interviu, acolo poți să obții orice job vrei tu. Nu îți trebuie facultăți și
chestii de astea. Nu zic că nu vă duceți-vă la facultate, faceți-vă inginer, dar în Olanda cam așa a funcționat treaba, adică eu eram total necalificat și după un an de zile eram super calificat, adică nu cred că era ceva în depozitul ăla să nu pot să fac. În fine, în timpul ăsta m-am împrietenit și cu o marocancă, era marocanca asta, frate, mă ruga cu bani, mă ruga să-mi dea bine și eu mă comportam frumos cu ea, nu puneam să care cutii grele și alea pe acolo, dar parcă prea prietenie așa, adică ea venea la mine, dependentul de jocuri de noroc, venea și îmi spunea, hai, spune-mi cât ai nevoie. Bă, am nevoie de mulți bani, n-ai tu cum să dai. Am nevoie de 2000 de euro, să zicem, îmi spunea. Făcea, dă contul. Fac, nu, că n-am de să-i dau înapoi, era luna, țin minte, aprilie. Și face, nu, mi dai până în decembrie, îi vreau înapoi, făcea la mine. Deci ea se oferea să-mi dea 2000 de euro, să-i dau eu până în decembrie înapoi. Am ajuns de mi-a dat vreo 4500 de euro în total și i-am dat pe toți până în decembrie. Era bine, nici nu puteam să-mi pătez imaginea acolo la muncă. Dar da, frate, și după, vă dați seama, eu 11 luni de zile eu munceam doar ca mecanic. Doar ăștia de la muncă m-au trimis că eu le-am spus, bă, sunt în depresie, de-aia nu pot să mai vin la muncă. Le-am spus, mă joc toți banii, le-am spus la ei acolo, bine, nu era treaba lor. Le-am spus, bă, mă joc toți banii și sunt într-o depresie financiară, așa, de-aia nu mai pot să vin la muncă. Bă, ții minte, m-au dus la o psihologă. Nu știu, frate, la psihologa aia i-am spus doar adevărul, dar văd că, adică eu niciodată, frate, n-am vrut am fost supărat, terminat, dar niciodată n-am vrut să-mi fac rău sau chestii de astea, că nu ai, bă, speranța e ce te duce, eu nu știu, eu știu cumva și acum știu că o să reușesc, nu știu, sunt capabil să o fac. Acum că muncesc pe șantier și că fac astea, e așa ca o pedeapsă pentru mine. Am vrut să mă pedepsesc. Poate cu cât muncesc mai greu, cu atât mi-e mai greu să bag banii la casino. Și da, timp de 8 luni, da, 5.000 și ceva de euro pe lună. Mai aveam eu niște chestii, vezi, când lucrezi mecanic, mai faci o învârteală cu o mașină, cu ceva. Făceam, în cea mai proastă lună făceam 5500 de euro. N-aveam niciodată 100 de euro în buzunar. N-aveam, frate. Țin minte, am scos odată vreo 9000 de euro, m-am dus și eu în Ibiza atunci. Am plecat în Ibiza, gen lunea am scos banii, mi-am comandat, m-am dus, mi-am luat haine nebunii de vreo 3000 de euro, mi-am luat biletul de avion, cazare, tot, eu cu un coleg de-al meu manager, hai mă să mergem în Ibiza. Bă, am ajuns în Ibiza, aveam cred că 2000 de euro la mine când am ajuns în Ibiza, să stau 4 zile acolo. Mamă, primele 2 zile au mers frumos, că stăteam, mă jucam cumva, dar scoteam. Eu după 2 zile făcusem tot ce era de făcut pe acolo și aveam aceiași bani pe cont. Și după ce mă gândesc eu, hai mă să mergem la casino, e casino în Ibiza, mă duc, bă, din 50 de euro fac vreo 1000 de euro, după îi pierd pe toți și toți banii din cont. Deci am ieșit din casinoul ăla chel, în Ibiza, nu mai aveam niciun ban, nu mai aveam bani de taxiu să mă întorc acasă. Și, da, am sunat pe contabil ce era să fac. Sun pe contabil, încă era începutul, încă nu-mi dădea 800 cu 1600. I-am făcut o ofertă, nu știu, mi-a dat 650 de euro să-i dau 900 înapoi. Cu aia 650 de euro m-am descurcat ultimele 2 zile. Am venit din Ibiza, da, eram mort. Eu scosesem 9000, dar nu plătisem datorii, nu alea. Că vezi tu, mă, și să n-ai bani atâta timp, bă, îți mai vine și ție să te harfești, să-ți faci ceva, să cheltui un ban, nu știu, chiar da, e așa. În fine, au trecut 11 luni de eu fiind mecanic, fiind manager. După astea 11 luni, băi, ce să fac? Mă duc, mă anunță băieții că mă dau afară. Eu încă eram bolnav, cum ar veni. Băi, dar și, nu știu, și psihologa aia parcă era milă de mine, frate. Ea mă suna și în timpul liber. Țin minte că ajunsesem în România după toată chestia asta și ea încă mă suna să vadă dacă sunt bine. Adică, da, mie mi se părea ceva cât de cât normal la stilul de viață pe care îl duceam eu, dar ei nu îi se părea normal deloc. Chiar era milă de mine. Și da, trec astea,
și să plec în România. Să plec în România, să mă întorc, să văd ce fac. Luam șomaj din Olanda și da, o să continui cu povestea din România în episodul următor. Nu știu, sper că v-a plăcut și episodul ăsta și de mâine o să fac niște update-uri că da, mă frate, am impresia că nu fac destul pentru a fi fericit. Adică, da, m-am lăsat de jocuri de noroc, dar nu știu, parcă n-am răbdare. Că vezi tu, eu fiind mereu, vreau bani acum, nu ai așa mare răbdare. Se uită lumea aici cum filmez eu, dar da, o să închei acum. Vă salut și vă aștept la episodul următor.